La plimbare în natură. Going for a walk in nature. Hi, this is Mihnea. Welcome to Romanian Hub, the ultimate Romanian language learning portal. In this episode of Romanian language vocabulary, I will take you along on my nature walk and show you 14 things that I found on a tropical island in Thailand. Actually, I'll throw in a 15th item, but this one is from my aunt's garden in Romania. Hai să începem! Let's start! În plimbarea mea pe insulă am văzut... În plimbarea mea pe insulă am văzut... On my walk on the island, I saw... 1. Un cactus subțire. Un cactus subțire. A thin cactus. 2. O antenă pe vârful dealului. O antenă pe vârful dealului. An antenna on top of a hill. 3. Un copac la marginea drumului. Un copac la marginea drumului. A tree on the roadside. 4. Frunze tremurând în vânt. Frunze tremurând în vânt. Leaves flapping in the wind. 5. Un copac tropical ciudat. Un copac tropical ciudat. A strange tropical tree. 6. 3 floricele pe ramura unui copac. 3 floricele pe ramura unui copac. 3 little flowers on the branch of a tree. 7. Vegetație uscată. Vegetație uscată. Dry vegetation. 8. 3 ciuperci albe. 3 ciuperci albe. 3 white mushrooms. 9. Un drum de deal asfaltat. Un drum de deal asfaltat. A paved hill road. 10. Un morman de lemne de foc. Un morman de lemne de foc. A pile of firewood. 11. O tufă cu flori portocalii. O tufă cu flori portocalii. A bush with orange flowers. 12. Multe flori roz. Multe flori roz. Many pink flowers. 13. Liane care atârnau din copaci. Liane care atârnau din copaci. Lianas hanging from trees. 14. O piatră imensă. O piatră imensă. A huge rock. And 15. O grădină cu iarbă. O grădină cu iarbă. A grassy garden. And that's the end of another Romanian language vocabulary lesson. Now it's your turn. Let me know in the comment section below what's in your backyard. And don't forget to subscribe. In that way you won't miss the next episode. Ciao! This is Mihnea, signing off from Bangkok.